Lipsa banilor, lipsa terapiilor, fiind aglomerați și nu sunt ore suficiente pentru a să lucra cu ei. Mergem doar două ori pe săptămână și e puțin, cel puțin pentru Marius care este cu autism, i-ar trebui mult mai multe ori. Dar ne conformăm situației, nu avem încotro. Sunt copii mulți, terapeuți sunt puțini, banii sunt așa cum sunt. Și spună punctul de vedere, să povestească mai departe problemele de copii, să nu țină în ei, că e periculos, cad în depresie, cum am pățit și eu. Și totul înainte, că viața trebuie să meargă. Curaj, în primul rând curaj, să conștientizeze problema copilului, dar totuși să nu trateze ca pe un copil cu probleme. Simtă că este iubit natural, să fie natural, să fie ca un copil normal. Ce sărbătoriți astăzi? Deci astăzi este, după cum știți, Ziua Mondială a Conștientizării Autismului. E o zi importantă pentru noi, întrucât lucrăm într-un centru specializat pentru copii cu TSA, din cadrul Direcției Generale de Asistență Socială și Protecția Copilului Vrancea. Am invitat copiii noștri, beneficiari ai centrului, împreună cu alți copii din comunitate și din cadrul altor servicii de protecție a copilului, la acest eveniment, unde le propunem copiilor să participe la activități de pictură, modelaj, face painting, să deguste câteva din prăjiturile cu care ne-au întâmpinat cei din direcție și să ne bucurăm împreună de această zi specială. La sfârșit vom lansa și niște lampioane care să fie un simbol al speranței noastre că lucrurile evoluează într-o direcție pozitivă. În centrul nostru există oarecum un flux de continuu de copii, dar în momentul de față avem în jur de 32 de beneficiari, copii care beneficiază de mai multe servicii, intervenție specializată, diagnoză specifică, logopedie, kinetoterapie, educație specializată.